C'est une absence, există o une absență absence du texte din text, total. o absență totală Il din text. n'y a pas de signification ni directe ni indirecte. Nu există o semnificație nici directă, nici Il n'y a rien indirectă. dans le texte qui me fait signe. Nu există nimic în text care să-mi dea vreun semnal. Autrement dit, il y a une absence du texte, Altfel spus, există o absență în text, mais qui crée une demande. dar care cere o întrebare. Il faut que je réponde à cette absence. Eu trebuie să răspund la această absență. Il faut que j'y entre. Trebuie să intru. Et c'est un principe général. Și este un principiu general. Toute absence Orice absență est un appel à l'homme qui en prend conscience. este o chemare la omul care ia act. Il y a une Devine absence. conștient. Vous prenez conscience de l'injustice de votre peuple. Vă dați seama de nedreptatea din poporul vostru. C'est un appel divin. Este o chemare divină. Vous pouvez dire littéralement que c'est Dieu qui vous appelle Puteți spune în mod literal că Dumnezeu vă cheamă en vous faisant prendre conscience de cette absence. să luați, să deveniți conștienți de această Et absență. donc, si dans le texte, parole de Dieu, une absence, Deci dacă există o absență în cuvântul lui Dumnezeu, il faut que j'entende. trebuie să înțeleg Dieu me dit entre. că Dumnezeu îmi spune intră. C'est-à-dire trouve la signification. Adică găsește semnificația. D'ailleurs, le mot doresh De altfel, cuvântul doreș veut dire demander. înseamnă a întreba. Si je dis ani doresh mimecha, je te demande. Deci, Je cherche de toi, je te demande. deci eu te întreb, te caut. Donc là, on a vraiment le sens doresh, midrash. Deci aici avem sensul On a termenului midrash. le sens de ce que veut dire midrash. Deci avem sensul cuvântului midrash, Qui dépasse les deux premiers qu'on vient de voir. care le depășește pe primele două pe care le-am văzut. C'est une absence dans le texte. Se află o absență în text care provoacă. Et donc, ce que je vais signifier Ceea ce eu vreau să semnific ne s'accroche à rien dans le texte. nu se agață de nimic din text. C'est simplement des questions que je me pose sur le texte. Și sunt doar întrebări pe care mi le pun vis-a-vis de text. Ou je dirais, c'est une question que me pose le texte. Sau mai precis, este o întrebare pe care mi-o pune textul. Et il faut que j'y réponde. Iar eu trebuie să-i răspund. Par exemple, De exemplu, dans Genèse, în Geneza, je ne vais pas prendre, normalement, parce que c'est beaucoup plus illustré, je ne vais pas prendre des textes ailleurs sur la loi, comme la loi des sacrifices, etc., le détail des ar lois. fi mult mai multe Parce texte, qu'il y mai a ales beaucoup de prin combinaisons, lege. mais si vous êtes habitué véritablement à ces 4 niveaux, là, on pourrait vous engager dans la... Deci Mais pour le dacă moment, vă simplement. obișnuiți cu asta, vă fie mai ușor să intrați în text. Alors, prenons Genèse 4. Voilà. Cartea Genezei, capitolul On reste 4. dans les textes narratifs pour le moment, Rămânem în textul narrativ pas deocamdată. législatif. Nu intrăm încă în texte legislative. Alors, voilà ce que dit le chapitre 4, verset... Și capitolul 4, versetul voilà, verset 8. 8. 4, 8. 4, 8. Vayomer Caïn élevait la rue. Et Caïn a dit à Abel son frère. Deci Cain i-a spus fratelui său. Alors, Abel. Dieu vient de donner une leçon de responsabilité à Caïn. Deci tocmai Dumnezeu i-a dat o normă de responsabilitate lui Cain. Si tu t'améliores, c'est bien, si tu t'améliores pas, etc. Parce qu'il explique pourquoi il a refusé son sacrifice. Deci tocmai îi spusese de ce i-a refuzat jertfa. Voilà. Et donc, fort de cette leçon de responsabilité, Deci în afară de această responsabilitate, Caïn va voir son frère. Cain merge la fratele său Et Caïn a dit à Abel son frère, și îi spune fratelui său Abel, et ils étaient dans le champ, ei erau pe câmp, sur le champ de David, de Caïn sur moi, déjà. câmpul lui Abel, C'était l'agriculteur. el era agricultor, Et Caïn al lui Cain, et Caïn s'est levé contre Abel son frère, iar Cain s-a ridicat împotriva fratelui său Abel il l'a tué. și l-a omorât. Alors il y a une absence. Și aici apare o absență. Caïn a dit à Abel son frère, il l'a tué. Mais qu'est-ce qu'il lui a dit? Cain i-a spus fratelui său, dar nu mai există continuare, nu știm ce i-a spus. Partout dans la Bible, Peste tot în Biblie, quand on dit Vayomer, il a dit. când în Biblie se spune Vayomer, el a spus, Alors on dit ce qu'il a dit. apoi urmează ceea ce i-a spus. Oui. Vayomer Hachem, et Dieu a dit à Moïse, Și Dumnezeu i-a spus lui Moise, fais ceci, fais ceci.
Și urmează, Là, il y a une absence totale. aici apare o absență. Vous voyez, la force du Midrash, là, il est entièrement créateur. Deci aici forța Midrashului este în întregime creatoare. Et bien, nous, on danse de joie. Și o să vedem Ça va acest nous lucru. permettre de lui faire dire des tas de choses. Acest lucru ne permite să facem textul să spună multe lucruri. Et les rabbins, donc, bon, il y a une absence, donc il me dit, eh bien, essaye d'imaginer un peu ce qu'il a pu lui dire. Iar rabinii, văzând că aici apare o absență, vor fi foarte creativi. Et puisqu'il l'a tué, Pentru că l-a ucis, c'est qu'il avait une conception du rapport à son frère. el avea o concepție vis-a-vis de fratele său. Ça veut dire il l'a tué déjà intérieurement, Deci l-a ucis deja înainte, interior, avant de le tuer înainte de a-l ucide physiquement. fizic. Alors essaye d'imaginer un peu. Încercați să vă Qu'est-ce imaginați que pense l'assassin? ce gândește asasinul, ucigașul. Et les rabbins trouvent trois raisons. Iar rabinii găsesc 3 motive. Et si les rabbins trouvent ces trois raisons, ne cherchez pas la quatrième, vous ne la trouverez pas. Deci dacă ei au găsit 3 motive, nu o căutați pe a patra, pentru că nu, oricum nu o să o găsiți. La première raison, Primul motiv, puisqu'ils savaient ce que dire la responsabilité, pentru că ei știau ce înseamnă responsabilitatea, et lui a dit, écoute, mon frère îi spune, chéri, dragul meu frate, voilà, Dieu vient de lui parler, Dumnezeu tocmai mi-a vorbit, il t'a pas parlé à toi. nu ți-a vorbit ție. C'est vrai, là, c'est une faute de Dieu, il n'a jamais parlé à Abel. c'est vrai. Deci asta e o greșeală a lui Dumnezeu, nu i-a vorbit niciodată lui Abel. Pourquoi il n'a jamais parlé à De Abel? ce nu i-a vorbit niciodată? Pas juste à Caïn. Bon, voilà donc une Doar lui absence, Cain. voilà donc une absence de texte. A Pourquoi Dieu n'a pas o parlé? absență în text. De ce nu i-a vorbit Dumnezeu lui Abel? Et comme il m'a dit que je suis responsable de toi, Și de vreme ce mi-a spus că eu sunt responsabil pentru tine, alors écoute-moi, atunci ascultă, puisque Dieu ne t'a pas parlé, pentru că Dumnezeu nu ți-a vorbit. laisse-moi faire, je vais te donner le bien que tu attends. Et tout. Deci lasă-mă să-ți ofer eu binele de care tu ai nevoie. Ah, maintenant je comprends le texte. Deci acum înțeleg textul. C'est pas que Caïn a dit à son frère et puis il n'a rien dit. Acum înțeleg, textul ne spune Cain i-a spus lui Abel și după aceea nu i-a mai zis nimic. Je vais introduire quelque chose d'autre. Deci am să introduc altceva. Il ne faut pas que je te dise, et Caïn a dit. Attends. Deci asta nu înseamnă că trebuie să spun Cain a spus Le asta. texte veut dire que Caïn a été le seul à dire. Deci Cain este singurul care are ceva de spus. Qu'est-ce que j'ai besoin de dire ce qu'il a dit? De ce trebuie să spun eu ceea ce ar fi spus el? Il n'a pas laissé son frère lui parler. Deci nu l-a lăsat pe fratele său să vorbească, Il était le seul à avoir la parole. ci doar el avea dreptul la À cuvânt l'imposer à son frère, și să-l impună fratelui său mais il a déjà tué. și el l-a ucis. J'ai pas besoin de te dire la raison pour laquelle il a tué. Deci nu pot să spun, nu-i nevoie să spun de ce l-a ucis. Le contenu, ça va la forme. Il n'a pas compris ce que veut dire dialoguer et être responsable de l'autre. El nu înțelege ce înseamnă să dialoghezi, Réclamer le silence de l'autre parce que je veux ton bien. să-i impui tăcere fratelui tău și să-i spui eu vreau binele tău. Eh bien, méfiez-vous des gens qui veulent votre bien malgré vous. Deci temeți-vă de oamenii care vă vor binele fără să vă cere părerea. Ciudat, da. La négation de l'autre, c'est moi qui ai la vérité. Da. Negarea celuilalt. Eu singur am adevărul. Il faut dire que nos frères chrétiens, Asta înseamnă Souvent, frații c'est noștri faux. creștini. Ils veulent christianiser, ils ont commis cette faute. Creștinii au făcut această greșeală, voind să creștineze. Ce qui est messianique, c'est qu'on peut dialoguer comme ça. Deci mesianic ar însemna să dialoghem în acest fel. Ils ont voulu christianiser le monde. Au voit să creștineze lumea. C'est un problème. E o problemă. Un grand problème dans l'Église, elle sort bien sûr de plus en plus, Biserica iese très rapidement. Hein. din această logică. Comprendre que quand on enseigne à quelqu'un, Să înțelegi când ieși, când îl înveți pe cineva, c'est s'efforcer de convertir. să încerci să-l convertești. Le dialogue est forcé, vous l'avez tué. Deci dialogul s-a întrerupt și deja l-ai ucis. Vous n'avez pas compris que ce sens N-ați înțeles că acest sens se construit avec lui.
se construiește împreună cu Vous ne celălalt. pouvez pas le construire tout seul. Nu poți să-l construiești singur. Les rabbins disent même Dieu a compris cela. Până și rabinii spun că până și Dumnezeu a înțeles asta. On l'a vu tout à l'heure. Am văzut-o adineauri. Il n'a pas voulu terminer le travail. El n-a voit să termine, să încheie munca, Il a voulu que l'homme l'aide à terminer le travail. ci a voit ca omul să-l ajute să termine munca. Et toi, tu veux faire le travail tout seul. Și tu vrei să faci munca singur. La première raison. Primul motiv. Deuxième raison. Cel de-al doilea motiv. Eh bien oui, c'est... Les rabbins ont une imagination formidable. Rabinii au avut o imaginație formidabilă. C'est que vous ne savez pas que Nu Caïn et știți Abel, că Cain și Abel ils sont nés avec des sœurs. sunt născuți împreună cu surori. Ah oui, sinon alors avec qui Caïn s'est marié bon, ouais, non. Mai târziu, cu cine s-a căsătorit Cain? Allez, tranquillisez-vous, les rabbins ont répondu à la question. Ils sont nés avec des Liniștiți-vă. sœurs. Ei s-au născut Et împreună cu surori. le problème, c'est que chacun voulait se marier avec la même femme. Problema era că fiecare vrea să se căsătorească cu aceeași femeie. Le même problème. Même problème. Deuxième raison. C'est le même Cel al problème. doilea motiv. Mhm. C'est terrible. La passion. Deci până unde merge pasiunea? La troisième raison, Cel de-al treilea motiv, le texte le dit auparavant. textul o spusese mai înainte, Les rabbins le disent de plusieurs manières. iar rabinii o spun în mai multe Le feluri. texte dit que Textul spune Caïn a offert le premier un don à Dieu. Cain a oferit mai întâi primul un dar lui Dumnezeu. Il a donc un double mérite. El are deci un merit Lui, dublu. lui agriculteur. El agricultor Il a offert le premier a oferit cel dintâi et il a offert Darul. et il a des fruits du sol. și a oferit din roadele pământului. Et lui, În schimb, Abel il a vu Caïn offrir un sacrifice. l-a văzut pe Cain oferind o jertfă. Et voilà aussi, sur le plan du remède tout à l'heure, j'ai dit qu'il y avait des mots comme mais, rien que, même, gam. Deci adineori am spus că există cuvinte în plus sau cuvinte în minus, Oui, oui. megam. Oui, le texte ici dit, mais Caïn avait le gam. Deci, Lui aussi. deci aici se spune că și Abel a adus o jertfă. C'est l'agriculteur Agricultorul qui montre au nomade arată nomadului la vie spirituelle. viața spirituală. Il est formidable ce Caïn. E formidabil acest Cain. Ouais. Voilà, donc, lui, il offre pas des troupeaux et des graisses, etc. Abel oferă nu din turma lui, Il fait un choix. ci face o alegere. Il dit à Dieu, El îi spune lui Dumnezeu, les premiers-nés de mon troupeau, primii născuți ale turmei mele, je te les donne ți le dau, pour reconnaître que c'est toi qui es le maître et le possesseur de tout. ca să recunoști că tu ești stăpânul peste toate și posesorul. Mais les 9 dixièmes qui restent, Dar cele 90 care rămân, tu peux me demander des comptes, je suis responsable. poți să-mi dai cont pentru că eu sunt responsabil. Et bien voilà, donc Caïn n'avait pas compris, il avait mal compris la leçon de responsabilité. Deci, cu alte cuvinte, Cain a înțeles greșit responsabilitatea sa dată de Dumnezeu. Il a cru qu'il était responsable absolument de tout, dans le silence de l'autre. El a crezut că este responsabil pentru toate, inclusiv în tăcerea celuilalt. Et il a projeté ça sur l'idée qu'il avait de Dieu. Asta era ideea pe care el a proiectat-o, pe care ar fi primit-o de la Dumnezeu. Et il a cru faire comme Dieu, El a crezut că trebuie să facă cum a făcut Dumnezeu, puisque c'est le premier qui offre le sacrifice. pentru că el este cel dintâi care a oferit jertfa. Il a dit, tout appartient à Dieu. Totul îi aparține lui Dumnezeu. Donc je lui offre n'importe quel fruit, c'est à Dieu. Deci eu pot să-i ofer orice rod. Il n'y a pas de choix. Nu există alegere. C'est-à-dire, il a compris inversement El a înțeles invers dans cette troisième interprétation, în această a treia interpretare, inversement la responsabilité. a înțeles invers responsabilitatea care îi revenea. Il a tout remis à Dieu. El i-a oferit totul lui Dumnezeu Et donc il a eu peur de sa responsabilité. și i-a fost teamă de responsabilitate. Tout appartient à Dieu. Deci totul îi aparține Tout ce lui qui arrive, Dumnezeu. tout ce qui arrive dans l'histoire, c'est à Dieu. Totul îi aparține, tot ce se întâmplă în istorie îi revine lui Dumnezeu. Que veut dire ce choix? Ce înseamnă aceasta? Rien n'appartient à l'homme. Nimic nu îi aparține omului. Révèle non.
Abel, în schimb, a spus nu. Voici les premiers-nés. Iată-i pe întâi născuți. Tout appartient à Dieu. Totul îi aparține lui Dumnezeu. Mais dans la réalité historique, Dar în realitatea istorică, il me demande des comptes pour ma manière d'agir dans l'histoire. mie îmi cere cont despre modul în care eu mă comport în istorie. C'est pas lui seul qui a conduit cette histoire. Nu este el singur care conduce Moi aussi, istoria. j'y ai ajouté à cette histoire. Deci și eu particip la această Voilà istorie. le type de responsabilité que Dieu demande. Iată tipul de responsabilitate pe care Dumnezeu îl cere. C'est pourquoi Deci, pentru drept care Dieu accepte Abel, mais pas Caïn. Dumnezeu îl acceptă pe Abel și nu pe Cain. Et le Midrash le dit d'une autre manière. Iar Midrashul o spune în alt fel, La troisième raison religieuse. cel de-al treilea motiv religios, Personnel, personal, social social et religieuse. și Les religios, trois raisons de la guerre. care La- sunt la cele troisième- trei motive ale războiului Et de la violence, oui. și ale violenței. La troisième raison, la voici. Dieu Abel veut sacrifier. Deci, cel al treilea motiv, Abel vrea să aducă jertfă Lui aussi. și el să aducă o jertfă. Et Caïn dit, Iar Cain spune, mais tu n'as pas besoin, viens sacrifier dans mon autel. n-ai nevoie, vino să aduci jertfă pe altarul meu. Et Abel lui répond, Iar Abel non, moi răspunde, je vais sacrifier sur mon autel à moi. el spune, eu vreau să aduc jertfă pe altarul meu. Oui, il y a l'église, il y a la synagogue, il y a la mosquée. Deci există biserică, există sinagogă, Non, fiecare pe altarul Caïn lui. dit non, Dieu m'a parlé à moi, il m'a montré ce qu'il faut Cain faire. spune, nu, Il m'a mie sacrifié. Dumnezeu mi-a vorbit și mi-a arătat ce trebuie să fac. J'ai la vérité, oui. Deci eu sunt deținătorul adevărului. Il avait confondu sens et vérité. Deci el a făcut confuzie între sens și adevăr. Alors, une autre manière de faire aussi, vous voyez, c'est Il y a un autre mode de mais, faire. mais toujours qui font allusion à des moments historiques de l'histoire d'Israël. Deci de fiecare dată sunt aluzii făcute la momente din istoria lui Israel. Caïn qui dit à Abel, Cain care spune lui Abel, écoute, si tu viens sacrifier sur mon autel, deci dacă vii să aduci jertfă pe altarul meu alors moi je te donne aussi du lin, și eu am să-ți dau in, il est agriculteur. el este agricultorul. Et Abel lui dit non, Iar Abel spune nu, Dieu ne veut pas qu'on mélange la laine et le lin. iar Abel spune nu-i voie să amesteci lâna cu inul. La laine des moutons, la laine des moutons et le lin. Vous vous rendez compte, c'est un anachronisme des rabbins. Este un acronism al Moi, Caïn et Abel Cain. connaissaient cela. Deci ei cunoșteau deja Mais non, acesta. comprenez ce que veut dire le Midrash. Dar ei nu înțelegeau ce înseamnă, ce spune Mais bien sûr que les Midrashul. rabbins savent très bien qu'on peut. C'est même pas si Caïn et Abel ont existé en train de les soumettre à la loi juive. Deci D'accord. era un mod de a-i supune pe toți la legea iudaică. Comme je disais tout à l'heure, l'unité n'est pas la confusion et le mélange. Deci unitatea nu înseamnă unitate, nu, amestec. Il y a la culture des nomades. Există cultura Ça, nomadului. c'est la laine, Asta este lâna. le mouton. Lâna, oaia, Et la culture de l'agriculteur. e și cultura agricultorului. C'est le lin. Este inul, Il faut construire trebuie une construit culture o cultură où on est obligé de nous sédentariser, unde trebuie să ne sedentarizăm, de construire les villes, etc. să construiești orașele, Donc d'avoir les pieds sur terre, de a să ai picioarele pe pământ, mais de vivre de manière selon la spiritualité nomade. dar trebuie trăit în spiritul nomadului. Sinon, le sol va nous avaler Dacă nu, solul ne înghite Ce et on va frumos. devenir un être de nature. și atunci o să devenim o ființă a naturii. Mais on vous a dit que le monothéisme, Dar vi s-a spus că monoteismul c'est de faire entrer le sens extérieur au texte, le sens transcendant, înseamnă, spunea că trebuie ca sensul exterior să intre dans ce qui est. în ceea ce există. Et toi, tu n'es plus que ce que tu es. Ori tu nu ești decât ceea ce ești. Quoi, tu ne peux pas faire entrer en toi des choses Deci tu nu poți să faci să intre în tine que lucruri tu n'es pas capable de produire par toi-même. pe care tu nu le poți să le produci de la tine însuți. Et donc tu as pourtant la possibilité de les accueillir. Deci și totuși ai posibilitatea să le primești, Alors să tu le ne peux pas accepti. l'accueillir par toi-même. Deci nu poți să le primești tu Oui. prin tine